Salutare! Astăzi o să vă prezint Apa Kangen. Ce este apa? O să aflați ce este Apa Kangen, care este compania din spatele acestei Apa Kangen, istoria companiei, filozofia companiei, produsele pe care le produce această companie și cum aceste produse, aceste ionizatoare, transformă apa de la robinet, o să aflați, în apă Kangen, apă alcalină și ionizată. Beneficiile apei, care este diferența dintre apa Kangen și restul apei, da? O să aflați caracteristicile acestei ape Kangen și, bineînțeles, o să aflați toate detaliile ce... Salutare! Astăzi o să vă prezint Apa Kangen. O să aflați în acest video care este compania ce produce aceste ionizatoare de apă Kangen, da? Cum se numește, de unde este această companie, de cât timp este pe piață. O să aflați care sunt beneficiile apei Kangen, care sunt caracteristicile acestei ape. O să aflați de ce este atât de importantă apa și care este diferența dintre a bea apă normală, apă îmbuteliată și apă Kangen. O să aflați care sunt produsele pe care compania le produce și cum aceste ionizatoare, care este procedura prin care aceste ionizatoare transformă apa de la robinet în apă super sănătoasă și apă alcalină și ionizată, bineînțeles, care este de fapt apa noastră, Kangen. O să aflați mai multe detalii, rămâneți până la sfârșit. Cred că este o doză de informație de care toți avem nevoie, da? Haideți să trecem la treabă. Istoria companiei. Compania se numește Enagic, așa cum vedeți. Este pe piața internațională, este lider pe piața internațională în producția de sisteme ionizate a apei, ce transformă apa, cum vă spuneam mai devreme, apa normală în apă alcalină, apă pură, sănătoasă, cu un conținut scăzut de electroliți și bogată în hidrogen activ, care este, cred că, cel mai important. Știți bine că hidrogenul activ în ultimii ani este la mare căutare, da? De toți cei care vor să se mențină în formă, să se mențină tineri, să se regenereze. Așa că această apă conține deja o cantitate mult mai mare decât apa normală de hidrogen activ. Bun, dar o să vedem mai târziu despre ce este vorba. Această companie, cu sediul în Japonia, distribuie la nivel internațional sute mii și chiar milioane de astfel de aparate ce produc apa de la robinet în apă Kangen. Da? Inițial, această companie a început să producă aceste ionizatoare doar pentru spitalele din Japonia, fiind un aparat, să zicem, medical. Apoi, cred că din 2004, au început să producă și pentru uz casnic. Da? Și aici jos aveți toate modelele disponibile în lume. Mai puțin, unul cred care nu este disponibil decât în America. Unul sau două, da, care sunt disponibile în America. Pentru Europa avem 3-4 din acestea, dar o să descoperiți pe parcurs care sunt. Bun, sistemele de apă Kangen de la Enagic îmbunătățesc sursa primordială de viață, adică apa, și o fac mai vitală și mai sănătoasă, la fel ca în natură. Nu o să intru în detalii acum, dar apa Kangen înseamnă în limba japoneză întoarcere la origini și au început să producă această apă după ce au studiat vreo câteva localități, cred că sunt 3 sau 4 localități în toată lumea, în care oamenii consumau, locuitorii din aceste localități consumau apă Kangen, da? Și au ajuns să trăiască până la 130-150 de ani. O să vă trimit, cei care doriți, o să vă trimit un e-book pe care puteți să-l citiți liniștiți, să aveți mai multe informații. N-aș vrea să mă opresc asupra acestui lucru acum. Nu este obiectivul acestei prezentări de astăzi. Așa că mergem mai departe. Enagic International este singura companie de distribuție și de filtrare, da, a apei și ionizare alcalină
a apei din lume, care are propria sa linie de producție. Deci, această companie ce face? Practic, creează aceste aparate care filtrează apa, apoi prin procesul de ionizare, o transformă în apă alcalină, produc, practic, fiecare piesă a aparatului o produc în fabrica lor. Da? Toată linia este făcută de ei, efectiv. Da, și au o serie de certificate de calitate. Nu cred că este relevant să mă opresc eu aici. Puteți să căutați fiecare și cred că o să o faceți pentru că găsiți toate aceste detalii, le găsiți pe Google. Dacă nu le găsiți, o să vi le dau eu, să vă dau site-ul companiei, site-ul oficial. Da? Dacă nu-l găsiți, dar e foarte simplu să-l găsiți. Și acolo o să găsiți toate certificatele pe care le au pentru aceste ionizatoare. Și este singura companie din lume care deține împreună toate aceste certificate de calitate. Da? Bun. Haideți să mergem mai departe. Iată care este filozofia companiei. Haideți să mut puțin asta să se vadă. Cu toții dorim în viață cam același lucru. Să fim sănătoși, să fim bogați, eventual, și să fim fericiți. Filozofia companiei se bazează pe aceste trei adevărate principii de sănătate. Realizarea adevăratei sănătăți prin apă potabilă, pură și sănătoasă, prin consumul de apă potabilă, pură și sănătoasă. Realizarea adevăratei bogății prin crearea unui stil de viață sănătos, pentru că cred că sunteți cu toții de acord, atâta timp cât avem un stil de viață sănătos, suntem cei mai bogați, sau avem sănătate de fier, suntem cei mai bogați din lume, da? Fără sănătate putem avea toți banii, dar nu o să ne bucurăm de ei. Și când spunem să realizăm adevărata sănătate fizică prin consumul de apă potabilă și sănătoasă, este evident la ce mă refer. Când spunem realizarea adevărată bogății pe care au un stil de viață sănătos, mă refer la următorul lucru. Toți distribuitorii Enagic, toți cei care vor să transforme această distribuire de apă, recomandare de apă într-un business, în final reușesc să adopte un stil de viață sănătos care nu este stresant. Reușesc să câștigă destui bani doar din distribuirea acestor aparate de apă, acestor ionizatoare, fără să mai aibă nevoie de un alt job. Da? Reușesc să trăiască destul de ok și asta înseamnă mai puțin stres, da? Oxidativ pentru noi, un stil de viață sănătos pentru că faci ceea ce îți place, da? Lucrezi atât cât vrei, cum vrei și faci ce vrei, doar distribuind aceste aparate care aduc bucurie și sănătate în casele tuturor. Iar realizarea adevărată crește personală și financiară prin propriul stil de viață se referă la faptul că odată ce vei face parte din această mare familie Enagic, da? Sau Kangen, cum vreți să o numiți. Da? Kangen este, să zicem, o marcă, submarca companiei Enagic care este patentată de ei, apa Kangen, da? Și atunci puteți să o numiți atât Enagic cât și Kangen, în această mare familie a Kangen, atunci cu siguranță vă veți dezvolta constant, veți învăța lucruri noi constant și vă veți bucura atât de faptul că puteți ajuta alte persoane să descopere această apă extraordinară, dar veți ajuta și alte persoane să schimbe stilul de viață și să aibă un stil de viață sănătos. Motoul, să zicem, al companiei este următorul: schimbă-ți apa, schimbă-ți viața. Și a făcut deja acest lucru cu milioane de oameni din întreaga lume, milioane de persoane nu, milioane de persoane beneficiază de această apă extraordinară în lume, iar poate sute de mii de oameni beneficiază și de acest business care este în spatele acestei companii Enagic și acestei ape Kangen. Iată, aici vedem și certificatele, o parte dintre ele, dar nu sunt toate, sunt mult mai multe.
ce v-am spus, o să le vedeți. Cei care doriți un e-book să vă informați, o să vi-l trimit și acolo să aveți și toate certificatele. Cei care nu puteți să intrați pe site-ul energy.com, www.energy.com și găsiți și acolo toate informațiile astea. Mergem mai departe. Ok, haideți să vedem de ce apa este așa de importantă. Apa este atât de simplă și de banală, încât poate fi de foarte multe ori trecută cu vederea ca și factor ce determină sănătate sau boală. Dar, cu toate acestea, știm că de multe ori elementele simple sunt alea care au cea mai mare importanță. Și în acest caz, apa, fiind 80% din corpul uman, peste 80% atunci când se naște și scăzând treptat până la 50% în ultimele zile de viață, este totuși o cantitate destul de mare și o procentuală destul de mare în organismul nostru. De aceea ar trebui să îi dăm foarte mare atenție și să o luăm în considerare atunci când ținem cont de sănătatea și de alimentația noastră. Sunt foarte multe persoane care vor să aibă o viață sănătoasă și fac foarte multe lucruri importante în acest sens. Mișcare, alimentație, somn, da, meditație, chiar și multe lucruri care îi ajută să-și îmbunătățească sănătatea. Însă omit cel mai important lucru, și anume apa. Cunosc foarte mulți oameni care în acest mod își gestionează viața pentru a avea o viață sănătoasă, dar nu țin cont de apă. Haideți să vedem de ce ar trebui să facem acest lucru, de ce ar trebui să ținem cont în viața noastră de apă pentru a avea o sănătate vibrantă. În primul rând pentru că este baza tuturor fluidelor din organism, de la sânge, limfă, acidul gastric, da? Lichidul dintre organele interne și nu numai. Apa este o mare procentuală din organismele interne și externe ale noastre. Ochii, pe exemplu, ajung până la 90% să aibă un conținut de apă. La fel și restul organelor. În afară de faptul că ficatul, rinichii, inima, plămânii au un conținut mare de apă în compoziția lor, au și nevoia de a funcționa la normele care trebuie de o anumită cantitate de apă. Da? O să vedem în slide-ul următor care sunt efectele lipsei de apă pentru aceste organe. Dar ceea ce vreau să vă mai spun aici și este foarte important este că apa are o extremă importanță în nutriția celulelor. Adică pentru a ajunge alimentele în celulă este nevoie de apă. La fel și pentru a elimina toxinele din fiecare celulă în parte avem nevoie de apă. Deci realizați cât este de importantă apa în organismul nostru? Bun. Dar nu numai atât. Este indispensabil și în funcție de cum sunt structurate moleculele ADN-ului, moleculele apei în jurul ADN-ului, da? Asta dispune sau indică, este un indicator dacă am îmbătrânit sau dacă suntem bolnavi. Asta spun cercetările, nu spun eu, nu am inventat eu, puteți să căutați, da? Asta spun toate lucrurile astea pentru că vreau să vă fac să conștientizați de fapt cât de importantă este apa. Dacă nu sunteți de acord cu ceea ce spun eu, nu sunt un medic, nu sunt nutriționist, da? Rolul meu este altul, este de a vă face să conștientizați anumite lucruri. Dacă nu sunteți de acord, să faceți anumite cercetări și asta vă va duce să înțelegeți importanța apei, cu siguranță. Deci scopul final este același, că aveți încredere în ce vă spun eu sau că nu, o să vă ducă în același punct, da? Pentru că o să cercetați, o să aflați aceleași lucruri pe care încerc să vi le expun aici și o să
vă dați seama cât de importantă este apa și, bineînțeles, și calitatea apei. O să vedem mai târziu. Bun. Un alt rol important al apei în celule este faptul că produce energie. Da? Avem niște celule care se numesc mitocondrii și care sunt responsabile de energia în corpul nostru și pentru a produce energie, acestea au nevoie, la fel ca și restul organismului, de apă. De aceea și în condițiile în care noi suntem deshidratați, prima simptomă care apare este oboseala, sau una dintre simptome este oboseala. Bun, hai să mergem mai departe. La următorul slide. Deshidratarea. Majoritatea oamenilor gândesc că deshidratarea este ceva ce se întâmplă atunci când mergi în deșert, stai câteva zile fără să consumi apă. Dar nu, nici pe departe, nu este așa. Majoritatea oamenilor pe care îi cunosc, inclusiv eu pot să spun că astăzi am băut foarte puțină apă, am terminat paharul acum, dar totuși am băut foarte puțină, sunt deshidratat. Și majoritatea dintre noi, așa cum știți, consumăm alte lichide decât apa. Multe lichide conțin cofeină, alcool, da? Ceea ce nu fac altceva decât să ne deshidrateze mai mult decât suntem. Atunci când consumăm cofeină, cafeină sau alcool, bem practic ca să ne deshidratăm. Nu o spun eu, o spun medicii, puteți să vă informați și o să vedeți că îmi dați dreptate. Bun, potrivit unei investite clinici din America, care se numește Mayo, un adult pierde în medie pe zi circa 10 pahare de apă. Doar prin respirație, transpirație, da? Și eliminarea deșeurilor toxice. 10 pahare. Dacă noi nu integrăm aceste 10 pahare de apă pură în organismul nostru, noi suntem deshidratați. De asta vă spuneam că și eu sunt deshidratat, pentru că nu cred că am consumat astăzi și atât de multă apă. Deci, ca să vă deshidratați, nu este necesar să ajungeți în deșert să nu beți apă pentru câteva zile. Este necesar să nu integrați cele 10 pahare pe care le consumăm în mod normal în fiecare zi. Iar această deshidratare constantă și neintegrare a acestor 10 pahare pe termen lung duce la o deshidratare acută. Vă dau un exemplu. Dacă astăzi noi, în loc să bem 10 pahare sau 12 pahare, 13 pahare pe zi, bem doar 5, da? Suntem în carență de 5 pahare. Mâine o să bem la fel 5, suntem în carență de 10 pahare. Apa aia nu vine de nicio parte dacă noi nu o introducem, da? Noi o ingerăm pe cale bucală. Sunteți de acord, da? Chiar și un pahar în fiecare zi, gândește-te pe termen lung cum ne deshidratăm constant. Și dacă nu este apa suficientă în corp, da, pe termen lung, începe raționalizarea apei către organele non-vitale. Adică organismul atunci se produce un fenomen de genul. Atunci când nu are apă de ajuns, începe să raționeze apa către procesele non-vitale. Pentru că organismul este foarte ingenios, el se adaptează la orice condiție. Doar că ce face în condițiile astea? Neavând apă suficientă, o să dea prioritate funcțiilor vitale, da? Iar pe celelalte o să le amâne. În speranța ca noi mâine, poimine sau peste 3-4 zile o să-i dăm apa de care el are nevoie. Doar că acest proces pe termen lung este devastator. Pentru că neeliminând toxinele din organism, da? Asta este unul dintre procesele pe care el le amână, pentru că nu este vital, adică neeliminarea toxinelor din organism nu ne omoară imediat, da?
aceste toxine se vor depune în, să zicem, în partea grasă a organismului, unde avem depuneri de grăsime, în țesutul adipos gras, după aia se va depune în artere, articulații, da? Și așa mai departe. Are o grămadă de variante unde să depună aceste toxine. Doar că pe termen lung cred că realizați care sunt efectele. Să zicem așa, vă dau câteva exemple. Bineînțeles, din toate astea v-ați dat seama că apar bolile. Dar hai să luăm câte un exemplu, că mi-am notat ceva aici. Deci, când apa este raționată, fiecare celulă trebuie să funcționeze, dar celulele funcționează pe bază de apă, dar când apa este raționalizată, fiecare celulă trebuie să funcționeze cu mai puțină apă decât cantitatea optimă. Acest lucru face ca simptomele de deshidratare să fie confundate cu boli. Adică, care sunt bolile care pot fi confundate cu deshidratarea? Astmul, artrită, boli de sânge, boli digestive, da? Dureri cronice de cap sau de altfel de dureri, da? Ce putem noi să facem? Bineînțeles, să consumăm mai multă apă în cazurile astea, ca să eliminăm aceste dureri. Dar adică să mergem mai departe, să vă arăt un exemplu. Viața ca într-un acvariu. Și aici o să fac o comparație între peștișorii din acvariu, da, și celulele organismului nostru. Gândiți-vă la organismul nostru și la celulele. Organismul nostru este compus din foarte multe celule, miliarde poate, da, de celule. Gândiți-vă la aceste celule ca și cum ar fi niște peștișori în apă, într-un acvariu. Da? Bun, înnoată în lichidul, celulele astea înnoată în lichidul intercelular, care este apa din acvariu. Dar ca această apă nu este schimbată constant, dacă nu filtrăm această apă din acvariu, da? În cazul nostru, nu o înlocuim constant. Astăzi am eliminat 10 pahare, să punem alte 10, să bem cel puțin alte 10 pahare la loc, ca să fie tot timpul înlocuită. O să fie în afară, că o să fie din ce în ce mai puțină, dar o să fie și murdară, pentru că nu s-a eliminat, vă spuneam mai devreme, toxinele nu s-au eliminat. Toxinele o să rămână în organism, o să rămână între celule. Depinde de celulă, o să fie celule grase, o să fie în sânge, în artere și așa mai departe. Da? Dar, pe termen lung, acest lucru, această nefiltrare a apei în acvariu, la ce va duce? Va duce la moartea peștișorilor. Sunteți de acord? Ok. Bun, mi-am notat aici un alt lucru. Una dintre primele funcții care sunt amânate când apa lipsește este detoxificarea. Dar v-am spus asta, da, îmi cer scuze. Și își încetează atunci când nu avem apă, își încetează funcția toate organele care produc practic sau fac procesul ăsta de detoxificare, și anume ficat, colon, rinic, vezică, piele, plămâni, sistem limfatic, da? Toate aceste organe necesită de apă. Dacă nu este apă, își restricționează funcțiile, funcționează din ce în ce mai puțin, da? Și apar diferite boli cronice. Cam asta se întâmplă în organismul nostru, fără apă. Bun. Ce facem? V-am explicat cum funcționează acest proces de detoxificare, dar aș vrea să vă întreb un lucru. Atunci când peștișorii din acvariu, cei care aveți peștișori, se îmbolnăvesc, oare ce faceți în momentul ăla? Luați peștișorii în pungă repede și fugiți la doctor cu ei? Nu cred. Sau le dați pastile? Nici asta. Cred că primul lucru pe care îl faceți este să schimbați apa. Sunteți de acord? Și o să vedeți cum acești peștișori încet, încet se reprind.
atunci când au apă curată, când reușesc să înoate într-o apă oxigenată, da? Cam asta ar trebui să facem și noi, dragi prieteni. Ar trebui să schimbăm apa. Atunci când avem probleme de orice fel, primul lucru ar trebui să schimbăm apa. Acest element atât de simplu și atât de banal, pe care foarte mulți dintre noi nu îl luăm în considerare, da? Ținem cont de toate lucrurile posibile pentru a nu ne îmbolnăvi, dar când e vorba de apă, nu contează, apa e apă. Oare? Haideți să mergem mai departe, să vedem. Hai să vedem câteva, să zicem așa, boli care ar putea, sau simptome care ar putea apărea în urma deshidratării. Bun. Ce putem să vedem aici? Oboseala. Deshidratarea cauzează încetinirea activității enzimatice. Constipație. În timpul deshidratării, colonul sustrage mai multă apă decât normal pentru a aproviziona fluidele necesare altor părți ale corpului. Afecțiuni digestive. Deshidratarea reduce secreția sucurilor digestive. Aceasta poate fi cauza arsurilor gastrice și a ulcerelor. Afecțiuni, asta am citit. Hipertensiune arterială. Volumul sângelui din corp este în cea mai mare parte apă. Deshidratarea cauzează îngrușarea sângelui, ceea ce face dificilă circulația și pomparea lui. Colesterol. Deshidratarea cauzează pierdere de apă. Corpul produce mai mult colesterol în tentativa de a opri pierderea de apă. Bun, mai departe. Tulburări respiratorii. O cantitate mare de apă este eliminată în timpul respirației normale. Atunci când lipsește apa, vine restricționat și această funcție de respirare. Nu că nu mai respirăm, dar nu o să ne mai respirăm la volumul normal. Și atunci apar tot felul de probleme. Adică o să respirăm din ce în ce mai încet, să depunem mai puțină forță, să consumăm mai puțină apă. Asta este ceea ce face creierul. Dezechilibru acidobazic. Deshidratarea reduce semnificativ abilitatea organismului de a elimina deșeurile acide. Obezitate. Setea este adesea confundată cu foame. Când mâncarea este consumată în locul apei, se ajunge la creșterea în greutate. Ok? Afecțiuni ale pielii. Pielea este organul cel mai mare de detoxifiere a corpului. Lipsa apei restrânge eliminarea toxinelor prin piele și de asemenea rezultă îmbătrânirea prematură. Ficatul, inichi, vezica, v-am spus, sunt toate aceste organisme au nevoie de apă pentru a funcționa la capacitatea lor normală. Odată ce restricționăm apa în tot organismul, nu o să adică ele o să funcționeze, dar o să funcționeze la capacitate mai redusă. Probleme articulare. Cartilajul este în principal apă. Deshidratarea crește deteriorarea abrazivă și întârzie vindecarea. Îmbătrânirea prematură. Corpul nou născut este 80%. Cantitatea de apă scade odată cu vârsta până la 50% la bătrâni. Deci, nu consumăm apă, îmbătrânirea apare mult mai rapid. Bun, mergem mai departe. Care este apa pe care o beți voi? Întrebare. Gândiți-vă, nu vreau să spun că o apă este bună și alta nu este bună. Doar trebuie să gândiți de unii singuri, să faceți anumite cercetări pe apa pe care o consumați, să vedeți și eventual să duceți la un laborator, da, într-o farmacie sau în alt tip de laborator, să vedeți câte săruri are, ce săruri minerale are, ce nu conține, care este pH-ul, da? Și ăsta e un aspect important. Și o să vedem acum exact care sunt calitățile apei, după aia ape Kangen, după aia o să valutați voi dacă apa pe care o consumați este ok sau nu. Bun, haideți să vedem despre ce e vorba. Este apa doar apă? Este apa îmbuteliată, oare apă purificată?
Nu toată apa este cu siguranță la fel. Apa îmbuteliată nu este atât de sănătoasă precum credeți. Mass media a dat raportul despre apa îmbuteliată, dar rare ori se menționează pH-ul sau ORP-ul, potențialul de oxidoreducere. Da, pH-ul și ORP-ul sunt definite în secțiunea următoare, o să vedeți despre ce e vorba. Pentru moment, ceea ce trebuie să știți este că numerele pozitive pentru ORP înseamnă că lichidul este oxidant, adică distruge celulele, iar numerele negative înseamnă pentru ORP înseamnă lichid antioxidant, protejează celulele împotriva oxidării celulare, da? Și știți foarte bine că toți doctorii și toți nutriționiștii ne recomandă să mâncăm produse antioxidante, precum, eu știu, legumele, lămâia este antioxidantă, portocala, da, fructele în general, mărul sunt antioxidante. Ok? Iar hai să vedem pH-ul. pH-ul este, valoarea pH-ului între 0 și 14, unde 0 este extrema acidă, iar 14 este extrema alcalină bazică. Dacă un lichid are valoarea 7, este neutră. Da? Bun. Ceea ce este acid este de la 6,99 în jos, ce este alcalin este de la 7 în sus. Sângele nostru are undeva la 7,30, 7,40 și 2,45 cred, da? Valoarea. Deci este alcalin. Da? Noi avem, într-adevăr, un sistem extraordinar de reglare a pH-ului în organism, dar întrebarea mea este, văzând că consumăm mâncarea acidă, da? Carnea, Coca-Cola, sucurile în general sunt toate acide, da? Tot ceea ce nu este fructe și verduri sunt acide. Asta nu înseamnă că nu putem să le consumăm sau nu trebuie să le consumăm. Nu, pâinea este chiar acid. Tot este, aproximativ tot este acid. Dar organismul nostru se adaptează și neutralizează această aciditate a alimentației, da? Menține echilibru acidobazic în organism, pentru că sângele, dacă ar scade sau ar crește, ar fi prea alcalin sau asta, ar fi o problemă destul de mare pentru organismul nostru. Ok? Dar el are capacitatea, doar că nu sunt eu în măsură, dar cu siguranță vă dați seama că sunt niște costuri tot pentru organismul nostru, ca să mențină, introducând tot felul de alimente acide și inclusiv apa. De multe ori sunt multe tipuri de apă. Eu am făcut analize și am văzut că multe tipuri de apă sunt acide, da? Nu sunt nici măcar neutre. Atunci gândiți-vă că efortul pentru a combate aciditatea este mult mai mare din partea organismului. Adică trebuie să facă un efort extrem să mențină echilibrul ăsta. În schimb, dacă noi l-am putea să-l ajutăm cu verduri, cu fructe, să nu mâncăm doar acid, atunci ar fi excepțional. Da? Bun. Haideți să vedem. O să fac o demonstrație și o să o pun la acest video, dar o demonstrație live aș vrea să fac, să vă arăt exact care sunt caracteristicile apei Kangen. Bun. Ce este apa Kangen? Apa Kangen, de asemenea numită și ionizată sau electrolizată, este apa care a fost expusă la un curent electric ce separe particulele încărcate pozitiv de cele încărcate negativ. Ok? În timpul ionizării, ionii încărcați pozitiv sunt atrași către electrodul negativ, ionii încărcați negativ sunt atrași către electrodul pozitiv. Ionii cu încărcătură pozitivă ar fi calciu, magneziu, sodiu, potasiu, da? Care cresc pH-ul apei, astfel rezultând apa alcalină. Ionii cu încărcătură negativă, incluzând fosforul, clorul, sulful, scad pH-ul și produc apa acidă. În produsul de electroliză sau ionizare se produc 3 schimbări importante. Aceste schimbări îi se atribuie o multitudine de beneficii în ceea ce privește sănătatea atunci când bem apă. Acestea sunt următoarele. Haideți să le vedem.
Caracteristica apei Kangen. În primul rând este alcalinitatea. Termenul de pH se referă la potențialul de hidrogen activ, da? Care este o unitate de măsură concentrației ionului de hidrogen H+. Și de asemenea, se folosește pentru măsurarea acidității sau alcalinității substanțelor. Scara pH-ului este cuprinsă, cum v-am spus mai devreme, între 0 și 14. O soluție neutră are 7, da? Iar scara pH-ului este logaritmică. Adică, o să vă explic. De exemplu, dacă un pH 6 este de 10 ori mai acidă decât un pH 7 și de 100 de ori mai acidă decât un pH 8. Ok? Asta înseamnă logaritmică. Vedeți, astfel o simplă schimbare a pH-ului poate fi foarte semnificativă. În corpul uman pH-ul este critic, în special cel al sângelui. Limitele în care pH-ul sângelui este considerat normal sunt între 7,30 și 7,45, ceea ce vă spuneam mai devreme. Sângele este un indicator direct care arată cât oxigen este disponibil pentru celule. Sângele de la un pH de 7,45 conține 65%, deci când avem un pH de 7,45, avem 65% oxigen mai mult decât, deci mai mult decât atunci când pH-ul sângelui scade la 7,3. Asta ca să înțelegeți și partea asta logaritmică a scării pH-ului. Deci, dacă noi avem între 7,30, care este minimul, da, de pH al sângelui, și 7,45, este o diferență de 65% mai mult oxigen în sânge. Lipsa oxigenului și acidoza metabolică este o componentă a fiecărui boli. Bun. Deci lipsa oxigenului, cred că ați înțeles ce vreau să zic aici. Lipsa oxigenului și acidoza metabolică este rezultatul bolilor care apar în organismul nostru. Da? Adică aciditate, boală, alcalinitate, să zicem sănătate. Da? Dacă noi mâncăm doar carne și doar lucruri acide și nu mâncăm fructe, normal că nu o să fim prea sănătoși. Dacă mâncăm fructe, legume sau alternat sau echilibrat, da, avem o alimentație ok, mai integrăm și astfel de apă alcalină care ne ajută și este mult mai are un pH mai ridicat și o să vedeți și antioxidanți foarte mulți, cât și hidrogen activ, care este iar o componentă excepțională pentru sănătate. Cu siguranță ajutăm foarte mult organismul, da? Să combată această aciditate, să combată bolile. Bun, mergem mai departe. Antioxidarea, 2. Așa cum știți, oxidare înseamnă bătrânire, antioxidare înseamnă anti-îmbătrânire. Aveți aici mărul, exemplul mărului. Știți ce se întâmplă dacă lăsăm o bucată de măr tăiată pe jumătate pe masă, la aer, în aer liber, se oxidează, da? Devine negru. Acest experiment este făcut chiar cu apa Kangen, da? Care are un procent de antioxidare de până la minus 700, da, milivolți, volts, cred că sunt, da? Ok, o să vedem acum și o să vedeți și într-un experiment. La fel se întâmplă și atunci când stoarcem lămâie, da? Pe jumătatea de măr, nu o să se oxideze, pentru că lămâia este un antioxidant puternic, dar apa Kangen este mai puternic decât lămâia, da? O să vedem acum. Dar cam asta se întâmplă. Am pus antioxidant pe jumătate de măr, o lămâie sau apă Kangen și cealaltă am lăsat-o liberă. Cealaltă s-a oxidat, am bătrânit, partea care am folosit antioxidant deasupra a rămas intactă. Bun. Haideți să vedem puțin, să vorbim despre antioxidare. Oxidarea este un proces chimic prin care o substanță este compusă din molecule
ce pierd electroni, radicali liberi, virus, paraziți, bacterii, etc. Iar în același timp transferă acești electroni către alte molecule, destabilizând întreaga substanță, alterând practic substanța sau obiectul respectiv. Da? Un proces poate fi observat în cazul metalelor. Acest proces, da, în cazul metalelor, ruginirea metalelor, da? În cazul alimentelor se strică, cum ați văzut cum se întâmplă cu mărul, iar metalele ruginesc atunci când sunt supuse unor oxidanți, cum este și aerul până la urmă. Aerul este oxidant. Pe de altă parte, antioxidarea este un proces care implică prevenirea sau reducerea daunelor cauzate de oxidare. Acestea pot fi realizate prin utilizarea substanțelor numite antioxidanți, care împiedică sau reduc procesul de oxidare. Antioxidanții sunt de obicei molecule care pot dona electroni pentru a neutraliza radicalii liberi și a preveni daunele celulare cauzate de aceștia. Deci, antioxidarea sau antioxidanții sunt molecule care pot dona un electron, da? Și stabilizează molecula. În schimb, oxidanții sunt cei care fură un electron și destabilizează molecula și o distrug. Are sens? În concluzie, oxidarea este un proces prin care se pierd electroni, în timp ce antioxidanții este un proces prin care se previn sau se reduc pierderea de electroni. Bun, ceea ce vă spuneam. Oxidarea și antioxidarea se determină cu un aparat de măsurare care se numește ORP-ul. Potențial de oxidoreducere. Unitatea de măsură sunt milivolți. Deci, pentru a măsura o substanță, un lichid, sau un solid sau un semisolid, că un solid nu prea avem cum, un semisolid poate să fie portocala, poate să fie lămâia, poate să fie mărul, da? Pentru a măsura o substanță sau un lichid sau un produs, avem nevoie de acest aparat care măsoară ORP-ul, potențialul de oxidoreducere. Bun. Deci, cu cât potențialul de oxidoreducere, ORP-ul, este mai mare, cu atât compusul este mai oxidant. Partea cu plus, atunci când introducem într-o substanță, da, acest aparat și ne indică cu plus, este oxidant. Când ne indică cu minus, este antioxidant. Ca să fie clară chestia. Cu cât, să zicem, numărul care ne apare pe acest aparat electronic este mai mare cu plus, cu atât este mai oxidant. Cu cât este minus și mai mare cu minus numărul, cu atât este mai antioxidant. Bun. Ca să punem lucrurile în perspectivă, majoritatea apelor îmbuteliate au un ORP pozitiv, da? Adică 150 până la 300 de milivolți pozitiv. Pe de altă parte, sucul de portocale proaspăt are un ORP de minus 200 și minus 100, vorbind de sucul proaspăt de portocale, da? Capacitatea lui antioxidantă este evidentă, dar odată ce sucul este expus aerului, se va oxida și el și va pierde parțial sau total puterea de antioxidare. Majoritatea sucurilor de portocale procesate cu un procesate ce ajung până la plus 200 de milivolți, neavând capacitatea de antioxidare. Deci dacă faceți un suc acasă de portocale și îl măsurați cu acest aparat, o să vedeți că are până la minus 200 ORP-ul, da? Dacă cumpărați un suc îmbuteliat, tot natural, tot de portocale, da? Dar procesat prin diferite metode, acesta va fi cu plus. O să vedeți că capacitatea lui antioxidantă este 0. Sau plus 200, cum vedeți aici pe ecran. Unul dintre motive pentru care vitamina C este adăugată în sucurile din fructe este faptul că vitamina C donează electroni și face ca sucurile să nu oxideze.
Ok? Deci, prin adăugarea unei substanțe, cum este vitamina C, care nu tot timpul este extrasă natural și obținută natural, se poate combate acest lucru. Deci, puteți citi pe etichete și vedea despre ce este vorba. Apa Kangen are un ORP cu valori cuprinse între 300 și 800, cu minus. Da? Aceste valori depind de sursa inițială a apei. Deci, portocala are minus 200, da? Atunci când facem un suc, iar apa Kangen are minus 300, minus 800. Cred că este deja, vă dați seama de această capacitate extraordinară pe care o are de antioxidare. Consumul constant de apă alcalină, antioxidantă, poate ajuta la reducerea inflamării, durerii, bolilor și altor simptome cauzate de radicali liberi. Este cea mai ușoară metodă de a proviziona un antioxidant. Tot ceea ce trebuie să faceți este să beți apă Kangen pentru a combate radicalii liberi, pentru a combate durerile, bolile, da? Cu cât ajutați organismul mai mult și introduceți mai mulți antioxidanți, cu atât reușiți să aveți o sănătate mai vibrantă. Ideea care este? Nu vă spun că această apă este extraordinară, dar procesul prin care este făcut, care este demonstrat științific, această ionizare este un element, este un proces care se știe de, cred că peste 100 de ani, atunci ajută practic organismul să combată radicalii liberi și să combată această aciditate. Dacă nu, altă variantă ar fi aceea de a mânca numai fructe, da? Numai verduri, numai legume, ai mânca, dar și în cantități enorme pentru a ajunge să ai un ORP de minus 300, nu știu cât ar trebui să mănânci legume și fructe ca să poți și care să fie sursa, pentru că mai este un lucru, un aspect de care trebuie să ținem cont. Atunci când fructele, portocala este ruptă din copac, are un ORP. Atunci când stă depozitată, poate mai este și tratată pentru a fi conservată pentru mai mult timp, acest ORP începe să scadă treptat și poate că ajunge la consumatorul final cu un ORP aproape de 0. Bun. Cea de-a treia caracteristică este microstructura. Ultima dintre schimbările ce se produc în timpul ionizării apei sunt la nivel structural. Pornind de la premiza că structura moleculară are un efect puternic asupra calității și abilității apei de a hidrata și de a transporta energia în întreg corpul, putem spune că atunci când apa este supusă unui câmp electromagnetic, moleculele ei, fiind de natură polară, au doi poli, unul negativ și unul pozitiv, sunt obligate să se reorganizeze pentru a rămâne echilibrate, astfel luând o formă cristalină hexagonală. Deci, ceea ce se întâmplă în procesul ăsta de ionizare, fiind supusă acestui curent de o anumită frecvență care este studiată, molecula de apă se reorganizează și ia această formă hexagonală. Mai mică, da? Nu mai este sub forma unui ciorchine, ci devine compactă. Acest lucru ce face? Ajută să fie absorbită la nivel celular mai rapid, să hidrateze mai rapid și să facă schimbul ăsta de nutrițional între celule mult mai rapid. Structura cristalină întărește abilitatea apei de a hidrata celula, de a transporta substanțele nutritive, de a elimina rezidurile, de a susține procesul metabolic și de a îmbunătăți comunicarea celulară. Deci, este clar, structura mai mică are accesul liber peste tot și mai rapid. Bun. Aceasta a fost cea de-a treia caracteristică. Acum o să vedem puțin cum este structurat acest ionizator și care este practic procesul de ionizare. Bun, cum v-am explicat inițial,
elementele pozitive or să fie atrase de electrodul negativ, cele negative o să fie atrase de polul pozitiv. Și aici vedem, pe acest slide, sunt și substanțele, da? Să zicem, sau elementele care vin atrase de polul negativ, și anume calciu, magneziu, da, hidrogenul activ, care are putere antioxidantă, și celelalte substanțe care fier, sodiu și altele care nu sunt necesare neapărat, vin atrase de electrodul pozitiv, scuzați-mă, și transformă apa în apă acidă, iar cele cu plus transformă apa în apă alcalină, mărindu-și pH-ul de altfel. În această ionizare se modifică și structura, da, apei, devenind având o structură mai hexagonală și mai mică, mai grupată. Bun. Haideți să vedem acum pe fiecare aparat în parte, da? Fiecare ionizator în parte. Acesta este ionizatorul levelul K8, care este ionizatorul top al companiei Enagic. Produce 7 tipuri de apă diferită, da? De la apă superalcalină la apă acidă. Acesta este un concept pentru a îmbunătăți calitatea apei potabile prin modificarea nivelului de pH și conținutul de antioxidanți și minerale. Și cum vedeți aici pe slide avem apă superalcalină, superacidă 2,5, apă beauty 6,5, apă neutră, da, e scris în altă limbă, apă neutră 7,7, apă Kangen 8,5 până la 9,5. O să avem 3 butoane diferite pentru fiecare tip de apă, fiecare pH în parte, și superalcalină pH-ul 11. Bun. Apa 2 secunde. Apa neutră va fi folosită pentru a lua medicamente, dar nu suplimentele. Suplimentele alimentare se pot lua cu apă Kangen, cu un pH mai mare, pentru o absorbție mai bună. În schimb, medicamentele, eu știu, aspirină sau antibioticele, cu apă normală, apă doar filtrată, fără să fie modificată structura. Apa acidă pentru a putea curăți suprafețele, dezinfecta suprafețele atât în bucătărie, baie, mâini și așa mai departe, oriunde aveți nevoie. Apa alcalină este apa care are pH-ul modificat, structura modificată, da? Este antioxidantă, are un pH mai mare decât apa normală. Și o putem folosi atât la gătit, cât și la prepararea ceaiurilor, cafelei, da? Și pur și simplu să o bem. Mai avem și apa superalcalină, pe care vom folosi pentru a scoate toate rezidurile toxice din alimente, fructe, legume, carne, pește, orice. Toate sunt pline de conservanți și de substanțe care sunt dăunătoare organismului. Eu vă spun un lucru, am testat cu roșiile și cu fructele, lăsându-le în apă superalcalină minim 15-20 de minute. Dacă iau, să zicem, un măr sau o roșie și o pun în apă alcalină și cealaltă o las afară sau o pun în apă normală, după ce le scot pe ambele, le tai pe jumate și le măsor ORP-ul, este o diferență extrem de mare de la ORP-ul roșiei din apa normală sau lăsat afară și ORP-ul
celei care a stat în apă alcalină. Ori piul roșii care a stat în apă alcalină este cu minus. Da? Deci este un antioxidant. Acel aliment devine antioxidant. Pentru că se face schimbul ăla de electron de care vorbeam inițial. Bun. Deci avem foarte multe beneficii. Și mai avem apa Beauty, care nu v-am arătat-o, da? Această apă are același pH cu cel al pielei, se absorbe mult mai bine, este recomandată pentru îngrișirea pielii. Soția o folosește în loc de cremă hidratantă. Are un pulverizator care îl folosește tot timpul și l-am folosit și eu de câteva ori și, sincer, are un efect extrem de plăcut. Rămâne pielea fină, hidratată, ca și cum te-ai fi dat cu o cremă, da? Bun. Mergem mai departe. Aici sunt câteva lucruri specifice despre fiecare aparat în parte. Avem K8 care vorbește cred că în 5 limbi, dacă nu mă înșel. Nu, în 8 limbi. Are o garanție de 5 ani. Are 8 plăci de titaniu, da, și platină. Produce 7 tipuri de apă. Este cel care îl vedeți aici. Ok. După avem Level Look SD 501 Platinum, care este cel din imagine. Acesta vorbește doar 5 limbi. Da, produce la fel 7 tipuri de apă. Are 7 plăci. Are un alt design. După aia avem Level Look SD 501. La fel 7 plăci. Doar o limbă. Produce la fel 7 tipuri de apă. Și avem modelul bază, Level Look 4, care are 4 plăci. Vorbește doar într-o limbă, da? Și produce 5 tipuri de apă. Iar pentru duș avem acest duș excepțional, Anespa, da? Sistem spa pentru casă, transformă orice cameră de baie într-un resort cu apă termală caldă. Pentru mai multe informații, dacă doriți să știți prețurile, dacă doriți să achiziționați unul din aceste produse, nu ezitați să contactați persoana care v-a arătat acest video, da? Să vorbiți cu ea, să explicați care sunt dorințele voastre, de ce vreți aceste produse, întrebați prețurile. Dacă doriți să deveniți și distribuitori, puteți să întrebați tot aceeași persoană. Da? Eu cam atât am avut să vă spun despre aceste produse și în această prezentare despre apa Kangen. Dacă aveți întrebări sau ceva nu este clar, nu ezitați să ne contactați, să contactați persoana care v-a arătat acest video sau pe mine. Până la următorul video, vă salut și vă doresc toate cele